pur și simplu la forță. Stai că rup cu nințe. Serios, bă, trebuie să fii serios. Ora 2, 3. Mamă, am scăpat pe jos. Bă, tu n-ai dat follow, așa-i? Nu. Da, vin. Da, vin, acum. Hai că apoi destinație. Dai direct, we come in peace. Păi stai să ajungi aici. Da, nu, că am greetings și după aceea we come in peace, știi? Mhm. No, 3, 2, 1, release. Hello. Salutation. Stai aici. Stai așa. Mamă, Nicu. Hai să lăsăm. Haide. Dai cu el să vină. Come on, Ogmar Ben, știi, cu de-alea. Ni. Yeah! What the fuck, this Mai gnome? ni, bă, că nu le pot ataca. Nu, de era server PvP direct, eram morți deja. Flip on bank. Aici e singurul loc în care sunt în siguranță. Serios, altundeva. Bă, haideți aici. Ce serios, sunt ăștia de aici. Hai târziu, mă, dar le dăm logout aici și n-avem treabă. Nici măcar nu mi-a dat target. Mă, eu cred că la crede că noi are iluzii. Ah. Wait, Acum. Salutation. Hello. hai să dansăm cu el. Trebuie să-l prind când sare, să prind un screenshot de ala. Acum? De fapt la tine apare altfel. Da. Hai odată să... Greetings. Incredibil. Mie mă te-am omorât, what the fuck? Prostă. M-a pornit PvP-ul, cred că. Aia este opțiune. Player
versus player, dar pe ne Disable sound. Și așa dat enable și mi-a omorât.